Oamenii mei nu stau deloc pe loc, când văd femei urcate sus pe toc, toc, sus pe toc. Și când se lasă seara din București, din Timișoara, oamenii mei nu stau deloc pe loc, când văd femei urcate sus pe toc, toc, sus pe toc. Acum eventi, tipa e din Sibiu și e în parametri. E zi cu soare, ea pleacă la plimbare spre București ca se joacă în deplasare. Și naturală și-a uitat acasă rujul, s-ar întoarce după el, dar e prea departe Clujul. N-o cheamă Iulia, dar vine de la Alba, distanță mare, domnule, s-a tocit și talpa. Și vine din Galați, de acasă, frate. Și vine din Galați, de acasă, frate. Și când se lasă seara din București, din Timișoara, oamenii mei nu stau deloc pe loc, când văd femei urcate sus pe toc, toc, sus pe toc. Și când se lasă seara din București, din Timișoara, oamenii mei nu stau deloc pe loc, când văd femei urcate sus pe toc, toc, sus pe toc. Vinul e bun, nu mai e de miseche, vin diesel acum. În Baia Mare și Arad nu stăm pe loc, fetele sus pe toc, vă pup, ceau, stop. Și când se lasă seara din București, din Timișoara, oamenii mei nu stau deloc pe loc, când văd femei urcate sus pe toc, toc, sus pe toc. Și când se lasă seara din București, din Timișoara, oamenii mei nu stau deloc pe loc, când văd femei urcate sus pe toc, toc, sus pe toc. În exclusivitate pe www.radiofly.ws. Vrei să descarci gratis cele mai noi filme, cea mai nouă muzică? Nimic mai simplu. Intră pe www.radiofly.ws. E din Constanța, ca ea n-a văzut Franța. Ăsta e respirația, tu cheamă ambulanța. Care accent, dar nu e de la dance, e de la Iași, că merge acasă des. Nu e Antonia sau Corina, nu-i nici Alexandra, stai că n-aduce nici Corina. Și satul mare, e un oraș mare, ai mei petrec până când soarele răsare. Și când se lasă seara din București, din Timișoara, oamenii mei nu stau deloc pe loc, când văd femei urcate sus pe toc, toc, sus pe toc. Și când se lasă seara din București, din Timișoara, oamenii mei nu stau deloc pe loc, când văd femei urcate sus pe toc, toc, sus pe toc. Acum eventi, tipa e din Sibiu și e în